Suntem atacați de buburuze. Salutare tuturor! Vreau să vă spun astăzi o mică povestioară de ce nu postez atât de des din seria de restaurare a ATV-ului. Pe scurt, pentru că nu am timp suficient cât să filmez și să editez toate lucrurile pe care le-am de făcut. Așa că am hotărât astăzi să fac o mică ieșire cu ATV-ul, că n-am mai ieșit cu el de câteva luni de zile. Acest an cred că am făcut vreo 2 sau 3 ieșiri și acelea destul de scurte. Și cea de astăzi o să fie destul de scurtă ieșirea, din păcate. Dar chiar mi-era foarte dor să mai plimb cu el. Să mai ies în natură, să văd peisajul și efectiv să mă distrez puțin cu ATV-ul. Sunt în jurul Hunedoarei. Vremea este chiar superbă pentru perioada aceasta a anotimpului. Hai să vedem pe unde trebuie să ies eu de aici, că nu mai știu unde trebuie să ies. Așa. Încă lucrez la partea de restaurare. Am tot promis de vreo 2 săptămâni că voi posta toate etapele prin care trec ca să matriculez ATV-ul. De fapt, nu o să pot matricula, ci va fi înregistrat la primărie. Dar vreau ca să postez acel clip după ce termin de filmat toate etapele lui. Momentan aștept în continuare după autorități ca să-mi elibereze toate actele necesare în vederea înregistrării. Pe scurt, ca o mică paranteză pentru cei care nu știți, înregistrarea ATV-ului se face la primăria de care aparțin și nu la serviciul de matriculări ca la mașini. Diferența dintre înregistrare și înmatriculare, din câte știu eu, înregistrarea este atunci când îți oferă primăria un număr cu cifre și litere negre pe fond galben, iar la înmatriculare număr cu cifre și litere negre pe fond alb. Diferența între cele două nici eu nu o cunosc foarte bine, dar știu că dacă ai ATV-ul înregistrat la primărie, teoretic nu ai avea voie să circuli pe o rază mai mare de 30 km față de localitatea de care este înregistrat. Adică eu pot să mă duc în Hunedoara cu el și pe o rază de 30 km față de Hunedoara. Și cam atât, sincer, nimic mai mult. Acum, la matriculare, această restricție nu există. Poți să mergi peste tot unde vrei cu ATV-ul. O întrebare care am mai primit-o destul de des de la mulți dintre voi este: de ce postez atât de rar? Păi, din același motiv ca și mai înainte. Pentru că nu am timpul necesar să editez și să fac filmările suficient de faine. De acum încotro ar trebui să o iau. Pot să mă duc în stânga, dar nu prea am ce să văd în direcția aceea. Pot să mă duc în dreapta, ajung înapoi în oraș, sau pot să mă duc înainte, deși nu știu unde dau. Hai să vedem unde ajung dacă merg pe aici. Cum ziceam, nu postez foarte des pentru că nu am timpul necesar ca să fac lucrul acesta. Am și un job ca toată lumea în timpul săptămânii, iar tot ceea ce filmez și lucrez pentru ATV este după masa, după orele de lucru și în weekenduri. Iar nu în fiecare weekend pot să lucrez, să fac lucrul acesta. Și cam asta este simplul motiv pentru care nu reușesc, din păcate, să postez atât de des cât mi-aș dori. Deci, abar nu am unde dă drumul acesta. Dar o să vedem imediat. Dă în ograda omului. Adică sper că nu chiar în grădina sa. Uite, am scăpat. E chiar pe lângă limita de proprietate. Gata, știu unde suntem acum. Urmează să ajung și acasă imediat. Undeva pe aici, în dreapta, era o scurtătură, era o coborâre foarte faină pe care aș vrea să merg. Dar să văd dacă o mai găsesc. Dacă n-am mai ieșit de mult timp și n-am mai mers de mult timp, uite aici. Am crezut că am și uitat unde este, dar uite că am găsit-o. Și acolo deja ieșim, dar nu vreau să ieșim încă. Vreau să ne filmăm puțin prin pădurea aceasta, că există niște trasee super faine. Când
eram mic, mi-am amintesc că pe partea asta veneam cu bicicleta. Exista o porțiune foarte plină, asta a fost cu foarte mulți ani în urmă, unde veneam cu mai mulți prieteni, dădeam drumul, prindeam viteză undeva la 40-50 la oră pe bicicletă. Pentru noi, la vârsta respectivă, aveam 14-15 ani. Era senzație majoră de tot. Traseul s-a schimbat puțin, pentru că, evident, dacă ești în pădure, se schimbă de la o lună la alta, dar urcarea și drumul acesta tot superb. Pădure de stejar, toamna, extraordinar. De asta mi-era mie foarte greu să mă plimb ATV-ul. Să mă duc, să mă plimb prin pădure, să mă relaxez, efectiv să mă bucur de natura de chestii din jurul meu. Acum, da, fiecare se relaxează cu ce reușiți și cu ce vă place. Unii cu jocul pe calculator, alții cu bicicletele, alții cu, știu, cursele de mașini, alții picnicul, o mică ieșire la grătar în natură. Mie îmi place foarte mult să mă plimb și să privesc lucruri din jurul meu. Gata, până aici e bifurcație. Drumurile acestea deja știu unde duc, dar nu ajungem în niciun loc frumos, așa că o să ne întoarcem. Imaginați-vă un copil de 14 ani venind cu bicicleta pe aici. Evident că s-a simțit super. Mai mulți copii, de fapt, coborând de viteză tot drumul acesta. Era o senzație foarte faină la vremea respectivă. Uite-mă aici, după 15 ani mai târziu, pe același traseu, mergând, dar mai cu bicicleta am trecut ceva mult mai mare, la 4 roți, cu ATV-ul. Și în continuare este extraordinar. Mai încet, că aici e un pic cam cu denivelări. Superb! Uite, acum deja ieșim către civilizație. Asta a fost toată povestea de astăzi. Ați aflat și de ce nu postez atât de des. Pe viitor o să încerc să postez mai des puțin. O să încerc să fac mai multe ieșiri cu ATV-ul, pentru că am văzut și vă face lucrul acesta și mie și mai mult. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu uitați să vă abonați. Ne vedem data viitoare. Dacă v-a plăcut clipul acesta, apăsați pe butonul de like. V-am salutat! Pa, pa!